Copiii vin după ore. Deci clasele a 1-a vin mai devreme, clasele a 5-a, 6-a, 7-a vin mai târziu, pentru că iau 5-6 ore pe zi. Alimentarea este la pachet, adică un ceai călduț pentru copii, îl organizăm noi în cantina noastră socială și alimentarea este o chiflă care ne-o aduce organizat de la întreprinderea din Cimșlie. Întâi și anul 2, da. Ele nu au reușit bine, cum să te faci? Ce produse să avem și clubul pe interese, ne ocupăm cu art-terapie, mieloterapie, ergoterapie, deci dumneavoastră observați copiii noștri la momentul lucrează, asistări de calculator avem, ore de meditații, consiliere psihologică și avem activitate de kinetoterapie. Deci acestea în ansamblu sunt activitățile care noi le organizăm copiii în cadrul centrului social. Îți place aici? Da. Dar cu ce te ocupi aici? Cu frunze de toamnă. Să mă joc, să fac multe lucruri interesante. A fost soare când v-am iar. Deci, trebuie numai direcționați.